Astăzi vorbesc despre teoria ciclurilor economice. Friedrich August von Hayek a fost un important economist și filozof austriac, cunoscut pentru contribuțiile sale. În lucrarea din 1912, intitulată Teoria ciclurilor economice, Hayek a abordat ideea că fluctuațiile economice sunt rezultatul intervențiilor în economie, cum ar fi inflația creditului. El a argumentat că expansiunea creditului de către sistemul bancar cauzează investiții nesustenabile, ducând în cele din urmă la prăbușirea pieței și la recesiune. Vă salut, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Din ce localitate urmăriți acest episod? Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Hayek a subliniat impactul inflației creditului asupra coordonării intertemporale a activității economice, susținând că distorsiunile cauzate de politica monetară expansivă duc la investiții rele și dezechilibre în economie. Potrivit teoriei sale, aceste dezechilibre vor trebui corectate printr-un proces dureros de ajustare cunoscut sub numele de recesiune sau depresiune. Teoria fluctuațiilor economice și financiare de Friedrich August von Hayek subliniază rolul crucial al politicilor monetare și creditare în declanșarea și amplificarea ciclurilor economice, oferind o perspectivă importantă asupra modului în care intervențiile artificiale pot genera instabilitate în economie. Hayek își bazează teoria pe conceptul erorilor de calcul ale antreprenorilor. El susține că ciclurile economice nu sunt rezultatul unor forțe externe, ci mai degrabă consecința unor greșeli de judecată sistematice ale actorilor economici. Dobânda joacă un rol crucial în teoria lui Hayek. El o consideră un semnal esențial care informează antreprenorii cu privire la costul resurselor. Atunci când dobânzile sunt scăzute, antreprenorii sunt induși în eroare să perceapă resursele ca fiind mai ieftine decât sunt în realitate. Acest lucru îi determină să investească excesiv în proiecte care pe termen lung se dovedesc a fi neprofitabile. Investițiile excesive generate de dobânzile scăzute conduc la o supraproducție de bunuri de capital. Pe măsură ce oferta depășește cererea, prețurile scad, iar profiturile se diminuează. Antreprenorii confruntați cu pierderi sunt nevoiți să își ajusteze strategiile, reducând investițiile și concediind angajați. Această contracție economică declanșează o recesiune. Piața, conform lui Hayek, deține capacitatea de a se autocorecta. Odată ce recesiunea își face simțită prezența, dobânzile încep să crească. Acest lucru semnalizează antreprenorilor costul real al resurselor, determinându-i să își revizuiască proiectele și să renunțe la cele neviabile. Pentru a ilustra teoria sa, Hayek utilizează numeroase exemple din istoria economică. De exemplu, el analizează criza din 1929, considerând-o o consecință directă a politicii monetare expansioniste din anii 1920, care a dus la o supraproducție de bunuri de capital. După supraproducție, a dus la o prăbușire ulterioară a pieței. Ideile lui Hayek au inspirat diverse teorii ale ciclurilor economice și continuă să fie relevante și astăzi, fiind adesea invocate pentru a explica cauzele crizelor financiare. Hayek a fost un apărător al capitalismului de piață liberă. El a criticat puternic socialismul și planificarea centralizată, argumentând că acestea duc la pierderea libertății individuale și la ineficiența economică. Teoria sa despre ciclurile economice este strâns legată de conceptul de ordine spontană, care sugerează că ordinea socială și economică se dezvoltă natural din acțiunile individuale și interacțiunile dintre oameni, fără a fi nevoie de o planificare centralizată. În lucrarea sa, Prices and Production, publicată în timpul Marii Depresiuni, Hayek a argumentat că ciclurile economice sunt cauzate de șocuri monetare care distorsionează programul prețurilor relative între diferite sectoare economice. El a susținut că expansiunea creditului bancar, care nu este susținută de economiile reale, duce la investiții nejustificate care în cele din urmă trebuie corectate printr-o criză economică.
Această corecție este necesară pentru a realinia prețurile și resursele cu preferințele reale ale consumatorilor și cu structura de producție sustenabilă. Hayek a primit Premiul Nobel pentru Științe Economice în 1974 împreună cu Gunnar Myrdal pentru lucrările lor pioneristice în teoria banilor și fluctuațiilor economice și pentru analiza lor penetrantă a interdependenței fenomenelor economice, sociale și instituționale. Comparând teoria lui Friedrich August von Hayek cu cea a altor economiști, putem observa diferențe semnificative, în special în ceea ce privește rolul guvernului în economie și modul de abordare a fluctuațiilor economice. John Maynard Keynes, de exemplu, este adesea văzut ca opusul lui Hayek. Keynes susținea că guvernele ar trebui să intervină pentru a stimula creșterea în timpul recesiunilor economice. El credea că cheltuielile guvernamentale pot ajuta la redresarea economiei prin stimularea cererei agregate. În contrast, Hayek argumenta împotriva interferenței guvernamentale, susținând că piețele sunt mai bine echipate pentru a răspunde la fluctuațiile economice. Hayek credea că intervențiile guvernamentale, inclusiv manipularea monetară, pot duce la distorsiuni economice care contribuie la ciclurile de boom și bust. Adam Smith, pe de altă parte, este considerat fondatorul economiei de piață liberă și a avut o influență semnificativă asupra gândirii lui Hayek. Smith a vorbit despre mâna invizibilă a pieței și rolul interesului propriu în alocarea resurselor. Cu toate acestea, Smith vedea un rol pentru intervenția guvernamentală în piețele monetare și financiare, spre deosebire de Hayek, care argumenta că intervenția în piețele monetare era una dintre principalele cauze ale instabilității economice. Cu toate acestea, teoria lui Hayek a fost supusă și unor critici, unii o consideră prea simplistă, neglijând o serie de factori care pot contribui la ciclurile economice. De asemenea, unii critici susțin că Hayek nu oferă o explicație clară a modului în care piața se ajustează la recesiuni. Deși nu este lipsită de critici, teoria fluctuației economice și financiare a lui Hayek oferă o perspectivă valoroasă asupra modului în care erorile de calcul ale antreprenorilor pot duce la instabilitate economică. Opera sa a contribuit semnificativ la înțelegerea ciclurilor economice și continuă să inspire dezbateri și analize în domeniul economiei. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectele. Voi continua să postez mai multe materiale în fiecare săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți pentru a înțelege mai bine domeniul economic. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă apreciați munca mea și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa noastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre teoria mâinii invizibile a lui Adam Smith.